Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă reamintesc cu drag și de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți link în primul comentariu. Hai să vedem așadar mesaje. Ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Bun. Se pare că avem primul mesaj. La baza pachetului avem 4 de monede și steaua. Cineva aici care ține foarte mult cu dinții de o situație anume. Mai văd de asemenea cu steaua și o conexiune cu zodia Vărsător. Pentru unii poate să fie și o noutate care a apărut legată de muncă sau poate să fie și un moment în care zici gata, văd acea lumină de la capătul tunelului, văd acea veste care îmi umple sufletul cu bucurie. 4 de monede, uite, înseamnă stabilitate. 4 de monede înseamnă, cum să zic eu, 4 de monede, uite, poate să însemne și stabilitate, dar poate să vină la pachet și cu o încăpățânare a cuiva. Cineva care nu e deschis să renunțe la un anumit lucru, e cineva care e foarte mult taxat pe bani, pe ideea de stabilitate. Apoi avem aici în plan personal justiția, o conexiune cu zodia Balanță, dar și o decizie importantă care se ia în plan personal. E o decizie legată de acte, e o decizie care ține și de o relație. Poate e o perioadă în care lucrurile se văd mult mai clar. De asemenea, justiția poate să reprezinte și un adevăr. Justiția, de asemenea, poate să reprezinte și o persoană în jurul tău care este foarte, foarte hotărât. Următorul mesaj, regele de spade, hopa, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În plan personal, văd aici o legătură foarte puternică cu o persoană cu uniformă sau o persoană mai încăpățânată, este o persoană mai invidioasă. Atenție la un dușman ascuns, da? Cineva care își urmărește interesul său, cineva care își urmărește dreptatea sa. Deci e un personaj mai ciudat, aș zice eu aici. Hai să vedem despre ce este vorba cu justiția. Și avem așa, asul de spade, 4 de cupe. E vorba de un moment în care, uite, e cineva aici căruia ceva nu-i place, ceva nu-i convine, cuiva nu-i convine, o decizie care s-a luat, poate este o persoană care nu acceptă un anumit adevăr, cineva care nu acceptă ceva ce îi se oferă. Uite, avem 2 de cupe. Poate, știu eu, regele ăsta de spade are alte planuri în legătură cu ideea de relație. Regele ăsta de spade e ca și cum nu vrea să se lege la cap, da? Poate chiar cu actele sau poate să fie și un om care pur și simplu simte că îi se face o nedreptate. Apoi avem așa, pajul de spade, regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În plan personal văd pe cineva care e foarte curios, e foarte sigur pe el. Este vorba despre o persoană care se concentrează foarte mult și pe sfera aceasta financiară. Este vorba și despre o persoană care e foarte curioasă, fie în legătură cu sănătatea ta, fie în legătură cu banii tăi. Uite, avem moarte, o conexiune cu un scorpion. Deci aici e vorba clar de o transformare care se petrece, o închidere. Și fie e vorba de o închidere în sfera relațiilor, fie este vorba aici despre o schimbare mare prin care cineva trece. Da? Și pe care cumva trebuie să o accepte. Apoi avem cavalerul de bâte. Este o perioadă în care tu te arunci așa cu capul înainte, cu foarte mult entuziasm. Este o perioadă cu pasiune, cu foarte mult curaj. De asemenea, este vorba despre o perioadă în care lucrurile încep să arate mult mai clar. De asemenea, tot cavalerul de bâte poate să reprezinte și o persoană foarte energică, poate să reprezinte și faptul că te bucuri de ceva anume, te bucuri de aplauze, te bucuri de lucrurile pe care ceilalți le oferă. Iar apoi avem asul de spade, da? Deci uite, poate din punct de vedere profesional, uite, primești o veste, este o veste eliberatoare. Tot pentru tine din punct de vedere profesional poate să vină aici și o decizie importantă, da? Uite, eu aș zice că e vorba de o victorie.
7 de spade, regele de spade. Hopa, o legătură din nou cu zodia asta de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Eu cred că are legătură cu un personaj mai viclean din fire, da? Poate are legătură cu o persoană mai dură, mai rece, poate să fie vorba despre o persoană care, știu eu, își face tot felul de planuri, tot felul de strategii, poate să fie vorba și despre cineva care e foarte agitat aici, poate în legătură cu legea, da? Poate sunt niște probleme. Hai să vedem, asul de spade. Optul de spade și cinciul de bâte. Deci aici e vorba de o hotărâre în legătură cu o ceartă. Poate are legătură și cu cineva care răbufnește. Da? Apoi avem aici steaua și cu nebunul, o legătură cu zodia Vărsător. Deci din punct de vedere profesional, ce văd eu aici este o noutate care apare. Poate să fie o noutate care stinge un conflict sau într-un conflict, da, într-o situație complicată, pentru că e cineva aici care tot ține în el sau în ea și e o persoană ușor mai impulsivă. Poate să fie vorba despre o energie masculină, da? Însă, în egală măsură, poate să fie vorba, uite, și despre o rupere bruscă, poate legată de un grup, poate legată de ideea de familie. Mai vreau un mesaj. Pajul de monede. Deci aici poate să fie ceva legat de o persoană mai tânără sau poate să fie ceva legat de un nou început. Surpriza, 6 de bâte îndrăgostiții. Wow! O legătură cu zodia Gemeni, dar ce avem aici ca și surpriză este vorba despre o realizare în dragoste, este vorba despre o veste bună care ține de ideea de cuplu, este vorba despre o veste bună care ține de ideea de pasiune, de colaborare, este vorba despre o veste bună care poate avea legătură și cu o persoană foarte pasională, foarte energică. Ia să vedem. Asul de bâte, deci surpriza are legătură cu multă pasiune, da? Un nou început, o bucurie foarte mare. Tot surpriza cu asul de bâte poate să reprezinte și o creștere, da? O creștere foarte mare. Mai vreau un mesaj. Cinciul de spade. Poate cineva care face un gest nebunesc așa deodată, uite, pentru că cinciul de spade înseamnă totuși cineva care își urmărește interesul. Poate să fie și cineva care profită de o anumită poziție. Uite, parcă e cineva care amână, care pleacă, dar pentru unii poate să fie, uite, și o veste surprinzătoare pe care o aflați în legătură cu o călătorie îndepărtată. Hai să vedem îndrăgostiții. Regina de spade, marele preot, o legătură cu zodia Taur avem aici. Eu cred că surpriza are legătură cu o decizie în sfera relațiilor. Poate e vorba de o decizie oficială a unei relații, poate este vorba și despre o colaborare importantă. Pentru unii e ca și cum învățați ceva foarte important. Spânzuratul, 2 de bâte. Poate să fie, nu știu, și cineva care e obligat să plece undeva, cineva care e obligat să se sacrifice, să renunțe la ceva. Poate pentru unii, atenție, surpriza să aibă legătură cu un sacrificiu, cu o suferință a cuiva care se duce, care se dizolvă. Da? Pentru că, uite, avem aici 9 de bâte și 5-ul de monede. Care, bineînțeles, poate să reprezinte, da? Și, cum să zic eu, poate să reprezinte și faptul că cineva renunță, dă la spate, cineva pur și simplu nu mai dorește un anumit lucru. Poate să fie și cineva care se simte singur, abandonat, sau o persoană poate chiar cu o problemă de sănătate. Uite, avem 10 de spade.
Surpriza poate are legătură cu un sfârșit dureros într-o relație. Fie e vorba de relația ta, fie este vorba despre o relație din jurul tău. Este clar aici că cineva se simte pus la pământ dintr-un anumit punct de vedere. Dar e clar că ceva se decide, da? Din punct de vedere oficial. Pajul de cupe. O invitație pe care cineva o primește. Poate e și o veste legată de un copil. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem cheia și casa. Ei, surpriza aici are legătură cu un secret pe care îl afli, fie în legătură cu casa ta, poate e vorba de un cuplu din casa, din familia ta, fie pentru alții poate să fie vorba despre un secret pe care îl aflați, despre o familie de prin jurul vostru. Da? Poate, știu eu, să fie vorba și despre o decizie care ține de ideea de casă, de stabilitate. Și avem așa, labirintul și fântâna. Ei, aici eu cred că e vorba de o situație foarte complicată. E o situație din care pur și simplu nu se putea ieși. E o persoană care tot se învârte în același cerc la infinit și acum pot ieși niște secrete destul de puternice la suprafață. Ai vrea un mesaj? Avem copacul și sicriul, deci este vorba despre un sfârșit din temelii, da? E ceva foarte vechi, care se sfârșește, care se închide. Mai vreau un mesaj. Avem busola, da? E ca și cum se hotărăște o direcție de mers. Se hotărăște încotro merge toată situația. Și uite, poate să fie, repet, o decizie oficială. Sau decizia de a merge de unul singur, decizia de a merge pe cont propriu. Hai să vedem. Oracolul ăsta vorbește așa, despre niște ochelari de soare, da? Cineva care se uită, da? Cineva care ascunde poate ceva. Avem o oglindă, a te uita la celălalt, o relație, uite, de suflete gemene. Deci aici surpriza are legătură cu o relație de suflete gemene. Poate e cineva care joacă la dublu în oglindă, poate să fie și asta. Dar uite, avem dragonul zburător, da? Deci lucruri care ies la lumină, adaptare, schimbare. Din nou, ideea de călătorie, dar călătorie din asta mai îndepărtată. Dragilor, surpriza, avem șarpele, competiție, o persoană care se uită peste umăr, o altă femeie sau un alt bărbat, da? O altă persoană care intervine în povestea asta. Iar apoi avem seducție, atracție, flirt, întâlnire, tentație. Da? Deci poate să fie vorba și despre cineva care îți propune poate o poveste de iubire. Pentru alții din contra poate să fie vorba și despre faptul că aflați de cineva că a intervenit în toată povestea asta. E ca și cum se împart lucrurile în două. Hai să vedem ce zic frunzele de ceai. Avem așa un buchet, complimente pe care le primești de la un admirator.
Avem craniul, secrete care sunt ascunse de tine. Deci cineva care poate te admiră în secret și care acum abia îți spune. De asemenea, poate să fie vorba și despre niște sau despre o iubire în secret despre care tu nu știi și despre care acum vei afla. Uite, avem torța. Ceva care se aliniază, o dezvoltare spirituală și înțelegere. Da, e ca și cum se aprinde acolo o lumină. Avem morcovul, niște oportunități avem aici. Apoi avem cangurul, un timp care nu este programat, ceva ce trebuie programat din timp. Iar apoi avem un pod care se rupe. Un pod care se rupe. Uite, avem un eșec, da? Care vine într-o problemă. Eu cred că are legătură aici cu ceva ce n-a fost programat. Da? Ceva ce începe să se schimbe peste noapte. Și avem ochiul, abilități psihice și ai încredere în intuiția ta. Pentru că aici, uite, pot fi niște probleme temporare legate de o persoană frustrată. Și avem pădurea, cineva care nu gândește foarte clar, da? Dar, repet, e și cineva care ascunde aici multe lucruri, care, da, pot ieși la suprafață și se poate face claritate. Uite, avem o femeie sinceră a discuta sau a relaționa cu o femeie cu părul blond, gri sau părul alb. Și avem aici luna aprilie, cifra 4, zodia Taur, zodia Berbec, tentația te va testa. Și că ai grijă că sunt inamici care lucrează împotriva ta. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.